Bun, acum e cu carcase. La fel, vă rog doar să mă urmăriți că trebuie neapărat să ajungem și la partea mai complexă, cea cu podul. Să văd pe unde am pereți, că nu vreau să trec carcasa neapoi prin perete. E și pot să fac asta. Bun, acum. Deci pașii sunt aceiași, deci de acum doar facem repetiții ale procedeului. Dau strike direct cu, mai modific, o strike cu secțiunea prin grindă. Ok, fără descrieri. Bun. Și filozofia e identică la partea de armare. De aici am evidențiez, deci dacă mă uit pe direcția cealaltă, zis din dreapta. În fine, stați și ați văd care din grinzi este asta. Deci pașii premergători ăștia sunt valabili indiferent ce armăm și cum armăm, că e grindă, că e stâlp, că e pilă. Trebuie să creez două secțiuni ortogonale. Într-o secțiune văd bara fasonată, în cealaltă văd câte sunt. Bun. Cum facem cu carcase? Mergem în inginerie și avem elemente armate FF. Element FF vine de la Formwork Finder, deci faptul că se identifică pe cofraj. Și ne ducem la grindă și avem aici diferite carcase pentru grind. Pot să mai măresc pozele. Deci astea sunt niște șabloane care se adaptează pe orice geometrie. Să aleg un șablon de genul acesta. Și aici pot să stabilesc pentru etrier ce diametru folosesc. Deci să zic că na, tot Φ10. Pot să-mi pun la mijloc, de exemplu, Φ8, Φ10. Aici îmi stabilesc pasul la capete. Aici spun distanța. Deci vreau la capete să meargă câte un metru. Sau 1,20 m. Aici stabilesc armătura de sus, deci sus pot să zic că am 3 fi 20, armez la fel. Și jos 3 fi 16. Dacă am armare pe două rânduri, mai bifez aici și mai am un rând de armătură la care pot stabilesc pasul. Bun. Acoperirea cu beton se stabilește din zona aceasta. Îți dă acoperirea pentru etrier și restul se calculează automat. Bun. Asta e tot ce trebuie. Acum trebuie carcasa asta să o adaptez. Adică mă duc pe o elevație și el o să se adapteze pe această elevație. Și apoi pot să mai ajustez barele cum doresc. Deci fie își detectează automat pe tot ansamblul acesta, fie am varianta în care nu vreau etrier în noduri și mai trag niște linii. Că Formwork Finder înseamnă că el se adaptează pe un cofraj, dar cofrajul poate fi limitat și pe 2D. Adică să fie doar pe lumina grinzii. Deci, încă o dată, inginerie, element armat FF. Ok. Mă adaptez pe zona aceasta și își face suprapunere. Cred că aici este și mai bine. Dar văd că a continuat cu barele. Bun, în fine. Îi zic repartiție. Acum, trebuie să stabilez, dar și-a detectat corect cofrajul, deci asta e zona, de fapt nu și-a detectat, trebuie să zic pe o vedere ortogonală acestei vederi, adică în plan, de unde până unde este carcasa. Și fac clic dreapta de la cota, clic dreapta la cota. Și atunci am carcasa și zic că repartiție automat. Și acum am pune toate barele în 3D, deci am terminat armarea pe direcția asta. Și acum avem. Și la fel poți să adaptezi și pentru celelalte deschideri, deci elemente armate FF. Ok. Pun carcasa, mă uit în plan. El aici mi-a luat toată deschiderea cât e placa de mare, nu-i nimic. Îi zic clic dreapta de la cota, clic dreapta la cota. Și repartiție automat. Și acum am și al doilea tronson al grinzii. Și mergem și pe zona aceasta. Eventual o să mai trag o dată linie să fiu sigur că înțelege să oprească. Elemente armate FF. Ok. Și o să dau pe zona aceasta.
Nu mă interesează parametrii de suprapunere acum, fiindcă oricum o să mai aranjez imediat barele să fie cum mi-ați desenat. Deci las barele cum ar fi. Important e că mi-a pus etrierii fără să mai fac tot jocul acela pe care vi l-am prezentat. Tot automatizat. Tot automatizat, da. Așa o întrebare. Dacă deschizi tabela și ai un div, Da. o să pierzi Așa. acoperirea, antenia, pruitrierul, consola. Da, sigur. E Se o pare, da? dischetă, da. Și numiți armoare pentru grinzi de dimensiunea aceea. Se poate salva. Deci, aici când îl zic, am aici un catalog și pot să-i dau salvare cu un nume. Pentru urmărire cât e standardizat, asta e ideal. Da, să zice armoare la un procent minim sau o armoare tipică, nume, grindă. Bine, unul există pe poziția 4. Grindă. Și atunci o ține minte, adică pot să o încarc din catalog în alte situații. Și nu avem doar la grinzi, avem la foarte multe de astea Faci mai parametrizate. des standardizare, nouă etare se fac cu dată și nu mai aplicați. Da, nu, dar chiar merge, adică nu e doar așa conceptual. Și oricum, uitați că ne-a luat un pic mai puțin decât prima oară. Adică puteam să fac în pauză. Dar, totuși, o să vedeți și de ce am decis să vă arăt cu forme bare. Că doar nu sunt nebun. Dacă voiam să vă vând programul, o arătam cu asta. Eu acum vreau să vă învăț să-l folosiți. Fiindcă acum mai sunt observații. Deci, barele le-am lăsat un pic otova. O să scot schemele și mi-aranjez carcasa, fără probleme. Deci, asta e bara de pe rază. Pe primul rază, îmi schemă parțială și mai am și avantajul că tot ce am scos automatizat nu e rigid. Pot să mai trag de el, să aranjez, ca asta o să fac acum de fapt. Scot unul la 50, că nu fac detaliere acum. Bun. Și pot să retrag bara asta, că asta a sărit la 12 metri. Nu e nimic, o retrag la față. Dacă îi modific pe schema parțială, se modifică oriunde există această bară. Și acum vreau să merg cu călăreții, deci acum sunt carcase individuale, le vedeți în desen, se văd și în 3D, dacă mă duc pe un stâlp, observați, se termină cum mi-a schițat. Și mai Are trebuie... pozițiile armatură de sus sau de jos diferă? Da, păi cum să nu, sunt diametri diferite, se vede și din desen, că am culori după diametri. Bun, aici jos... Da, deci aici e o bară, aici alta. Bun. Acum facem, cum a zis, lumina pe 3. Să punem, la noi se numesc călăreți. Puneți mi oricum. Eu cum nu prea folosesc așa. 4,55. Zic 4,55 împărțit la 3. Și pe partea cealaltă nu mai am chinul. Sau măsor și partea cealaltă. Deci am tras linii 2D. Mă pot ajuta oricând de construcții de ajutor. 4,6. 4,6 pe 3. Bun, deci am făcut liniile astea 2D doar ca să-mi fac forma de bară. Deci eu acum am fac forma de bară de aici, fără cârlige, nu? Sau cu cârlige. Fără cârlige, debifăm cârligele. Asta pot să o pun ceva mai mare, să zic pe C de 20. Și o duc până în zona aceasta. Deci am făcut linia, ne-am făcut forma de bară și acum trebuie să o repartizez. O să o repartizez în plan sau după etriere. După etriere, spun. În fine, am făcut forma de bară și acum o să o pun după etrierul acesta. Deci zic segment, cum am făcut și la primul exercițiu, indic capătul. Ei, nu știu ce e cu eroarea asta, că oricum pot să impun acum la număr câte am nevoie. Să zic 3. Bun. Și acum mi-am realizat și pe rază, observați, cu verde. Bine, pot să le mut ca să se vadă, să cum sună într-alta. Pot să le mut pe plan și atunci se văd mai clar. Dar cel mai bine o să se vadă pe schema parțială, fiindcă acum dacă detaliez, pot să curăț desenul rapid de linie ajutătoare, folosim filtrul linie și selectez tot și atunci nu mai am elementele de construcție. Cum v-am recomandat, detalierea nu o faceți în desenul acesta, dar nu mai stau acum să schimb desenul. Arează-mă doar. Da, Că oricum jos nici nu m-am uitat ce se întâmplă, deci scoatem prima bară din carcasă. E, prea mult. Jos nu m-am uitat, am văzut că a pus un pic că... Da, și unde e șantier? Mă duc și pe șantier la fase. Păi pe el, dacă pe el ascultă și constructorul, îți dai seama. E, și asta pot să iau să o copiez aici. Bun, schemă
parțială. Deci acum am scos pe rază, într-adevăr e ușor, că am făcut bară de pe rază și o copiez, copiere. Deci ca și cum aș copia o linie, doar că e armătură, în care face extras, nu știe ce marcă e. Nu vă place cerculețul ăsta? Da, dar nu ținut în același plan, dar eu sunt în același plan, da? Păi sunt în același, cum adică nu sunt în același plan? Păi așa se detaliază, dacă pun linie pe linie. Dacă desenez o linie continuă, nu se mai înțelege că sunt mai multe bară. Ok. Bun. Da, dar în 3D spun același... Da, sunt în același. De fapt, chiar pe aceeași poziție. Mă, normal, le mai decalezi un pic, le mai dai la interior sau le graifuiești. Păi să merg pe nod. A, e al doilea rând. Nu, al doilea rând e bine că mi-ți râzi mulțumesc. Sunt de acord. Să facem agrafii, le facem așa, trebuie să fie de sus, bate dreptul în agrafii ăsta. Și eu trebuie să ai centimetri și acolo sunt 4 bare. Deci uitați, dacă eu fac, ca să definim, să clarificăm ce discutăm aici. Deci dacă fac acum o secțiune, eu sunt cu toate barele una printre alta, că n-am fost atât de grijuliu cu treaba asta. Aici sunt 5 bare. Eu dacă le mut acum, să zic după diametru, fi 20-ul, deci o să vedeți că le pot intercala. Deci dacă le duc așa, le-am mutat un pic, dar fi 20 cred că erau toate. Așa era 12 noi le punem pentru efrier care coeficientul, care nu mai putem să mutăm, da. Adică pe constructiv. Adică cele 20. Ok, deci ele dacă le mutați și la nivel de secțiune, o să fie unele printre altele și prin zona de suprapuneri. Dar cumva asta urmăresc, nu cu carcasele. Deci să mai completați cu câte o bară. Bun, cu carcase pot să realizez și stâlpii. Ia să vedem unde era, aici. O să armăm stâlpul acesta care e dreptunghic. Mă refer, da, nu e pătrat. Cum o să fac? O să las desenul ăsta de armare. În general vă recomand să gândiți la nivel de desen, cam pe ce planșe o să scoateți, ca astfel să vă împărțiți armarea, fiindcă armarea e gestionată pe desen. Deci puteți să aveți pe fiecare desen de la marca 1. Nu trebuie să aveți mărci unice pe tot modelul 3D. Dar vreți pe desen și atunci eu fac atâtea fișiere cu armare cât am nevoie pentru desen. Pot să fac oricât de multe, dar puține nu e recomandat. Bine, și în cazul dat, rama asta care sunt pe carcasă, el numerotează carcasă 1, carcasă 2, carcasă 3. Nu, specificațiile. Trebuie definită că e într-o carcasă. Scriu eu că e carcasă. Am cantitatea de oțel, dar... Trebuie să-l numesc ca grupă de montaj, ca să fie carcasă. Să grupez într-o grupă și apoi să detaliez grupa. Bun, haideți să facem și un stâlp. Îl facem la fel cu FF. Întrebare, dumneavoastră, graifuiți barele? Dacă știți ce graifuire, adică să nu iasă drept sau o ia așa țar. Da. Asta când facem suprapunere, dacă facem prin sudură... E... Pe unul, pe la 2 metri, până de metru 20, 18, trebuie pe vestă, pe la 20, da. Noi nu prea le sudăm, mai punem manșoane mecanice. Da, scump. Da, da, o să vă arăt și în alt plan cum se face. Da, e doar să economisați care apărați cu dură. Da. Bun, haideți să vă arăt cum armăm un stâlp. Deci, am făcut o secțiune, o elevație a stâlpului. Fac o vedere cu stâlpul. Și acum, mă duc pe inginerie și zic că elemente armate FF. Stâlpi. Și mi-aleg un șablon de făcut stâlpi. Observați, șabloane de stâlpi prefabricați. O să aleg, de exemplu, stâlp tip 2. Și aici o să-mi stabilesc câți etrieri vreau. Deci prima mișcare este, am aici detaliată elevația stâlpului. Și vreau să zic lungimile critice. Deci să zic că pe lungimea de 1 metru am la pasul de 100, pe capul celălalt la 1 metru la pasul de 100. Deci e mult mai ușor decât în varianta aia care desenam noi pe stâlp. Nu-l interesează intermediarul, că ea se adaptează oricărui stâlp. Și aici pasul curent 200. Și acum stabilesc câți etrieri doresc. Deci pot să zic, de exemplu, pe o direcție să am un etrier fi 10, cu bar în colțuri fi 20 sau fi 18. Dacă mai vreau un etrier, bifez aici și mai pune un etrier adițional. Ăsta e dreptunghiular,
ar trebui să mă gândesc la acoperiri, fiindcă aerul intermediar o să fie la alte acoperiri. O să-l las așa. Deci am mai pus încă un rând pe direcție ortogonală, dacă doresc, dacă nu, pot să nu-l dispun. Și cam atât. Deci mi-am făcut șablonul, îmi spun ce bare să am în colțuri. Deci el introduce un etrie cu câte 4 bare. Și cam atât. Mă duc acum pe secțiunea aceasta. S-a adaptat. Și o să fac repartiție. Adică își detectează și zic cotele de unde? De la cota aceasta la cota aceasta. Și apoi repartiție automată. Și o să armeze 3D stâlpul complet. Vedem imediat. Ok. Și șablonul ăsta se poate salva. Deci să aveți armare pentru un tip de stâlp. Iată, nu-i bună. Așa e bună. Bună, dar, pur și simplu, nu adorul, cum e cu ești el, nu? Prin copiere. Eu copiez în celălalt stâlp, funcția copiere elemente. Cum? Mustăți sau? Păi, acum, depinde cum faci. Nemții pleacă așa, cu carcasa. Deci își lasă complet ancorată, nu de altă, dar nu le place să facă suprapunere în zonă plastic potențial. Acum, românii și... Se pot sprijini barele, doar că nu vrea constructorul. Deci se pot sprijini carcasa. Nu, cum o să facem ca la dumneavoastră, stați liniștiți. Deci am trântit carcasa și nu suntem de acord. Nu suntem de acord cu mustățile. Mai fac o secțiune și acum văd mustățile astea puse în jos, le iau cu mutare și le mut în sus. Și apoi scot bara și pot și graifui. Ce se întâmplă? Ce le faceți? Zona critică e până la, de la nivelul grinzii în jos. Și pe înălțimea grinzii, etrierii vin din pasul 70, pentru că acela se consideră not rigid. Și, în general, se lucrează stâlpul până la grinzi, acolo e not rigid. Perfect. Nodul etrier mă țin de 1,10 m, nu e tot zile, de artere pasul Bun, 70. deci spuneți-mi ce vreți să-i facem un not. Pe Zona trec la critică pasul să 70. mutăm. Nu de la partea de sus, la partea de jos înceapă Păi, să și aici se lasă rar? Nu, aici spune pasul 70. Da. 75. 75, deci mai deși. Da. Da, dar zona Perfect. critică o până mai jos. Bun. Deci, ce am făcut? Am zis mutare și am mutat carcasa pe bucata asta de etrier, deci mănunchiul ăsta de pachetul de câte 3 etrieri, i-am mutat un pic mai sus, adică mai sus cu un diametru și îi duc la loc. Făcând șmecheria asta, am disociat repartiția, adică aici am o repartiție și aici am alta. Și la ce mă ajută? Că acum am iau etrierul ăsta și zic pasul. Sau pot să iau toți etrierii aceștia, mă duc în proprietăți, repartiție și le schimbăm pasul la 70, a zis. Și diametru. Era 10 și acum e mai mic, nu? Nici o problemă, nici asta. Pot să zic cu modificare puncte. Bine, o să zbor de aici niște etrieri. Și îi completez pe urmă. Și mai lungesc zona critică. Deci iau pe zona aceasta și îmi completează cu etrieri la pasul de 100. Puteam să merg până, să zic, 200 față de partea asta. Deci să meargă până aici, punct 2. Și acum în zona critică lungită la loc. Deci din modificare puncte mi-am adaptat carcasa. Deci chiar dacă am plecat de la ceva parametrizat șablon, după aia îmi fac de cap cu barele. Deci pot să le fac mai lungi. O, în bună parte, da. Ascultă. Da? Păi da. Nu, și acum graifuim bara. Deci am făcut bara dreaptă, ca așa era șablonul, nu sunt limitat. Pot să zic introducere segment bară și să continui bara, cum am nevoie, cu tot cu detaliere. Deci o conduc, o lucrez direct pe forma de bară, o adaptez și eu practic modificăm marca, se modifică oriunde există aceasta. Deci dacă mă uit la barele de aceeași marcă, cum ar fi cele cu... Acum am și de ce le-a dat mărci diferite. Ia să dau o renumerotare. Da, dar să nu... Nu e un motiv. E aceeași bară de executat. Dau o renumerotare, să fiu sigur. De ce vreau să
remarcați este faptul că putem schimba forma barei, deci începem la bare drepte, simple, și apoi să le facem forme mai complexe, deci mai adaug un segment la bară și oriunde există bara asta ar trebui să conțină acest segment. Poți să o desenez din coordonate, nu așa la oricum fac acum, sau o desenez la ochi și după aia o adaptez din cotele astea parțiale pe care și le faci. Deci acum e bine că le alungi pe toate, nu știu, aia ce are. A, nu, toate le-a adus. Deci se mai poate ajusta de aici. După ce am văzut dimensiunea, să-mi fac o pantă de 1 la 10 sau cât urmăriți dumneavoastră. Asta e alt diametru. Deci e altă marcă, fiind de alt diametru. O scot și pe asta. Segmentele se pot adăuga sau elimina, cum aveți nevoie. Bun, aici evident, dacă vreau pe o față să fie, adică pe ambele părți fie spre interior, îi dau oglindire pentru barele astea. Deci pot să oglindesc și acum spre interior, să nu mai iasă barele. Bine, cred că pe partea cealaltă erau problemele. Ar trebui să fac o secțiune și în partea cealaltă. Vedem imediat că de-aia am armat tronsonul ăsta de stâlp care îi traversează niște grinzi. Bun. Ok, acum o să activez tot nodul. Și aici vedem ce greșele am făcut. Deci n-am ținut cont de trier, trebuie acum să mă duc într-unul din desene și să ajustez carcasa, că uitați, dacă îi dau o verificare de coliziune, eventual să scot betonul, că nu-i prea transparent. El mă lasă să fac ce vreau, dar dacă vreau să văd greșeli, pe lângă vizual, pot să mi le și identifice. Fac verificare de coliziune între armături. Păi nu, am închis cofrajul, am lăsat doar armătura. Pot selecta și doar un fragment. I-am arătat colegului un buton, izolare elemente. Bun, deci aici sunt niște probleme care se văd cu ochiul liber. Dar acum în șantier, nornă cu ei așa barele. Dar problema este dacă în carcasă, barele legate în carcasele, așa pot ieși. Și atunci, vreau să detectez coliziunile între bare. Și pentru asta se merge modul adiționale și pot să dau verificare coliziuni. Deci în zona de modificare din modul adiționale și selectez o zonă unde să verifice coliziunile. Neglijează coliziunea între beton și armătura, eu consider nu e coliziune. Și acum o să facă niște cutii roșii, 472 de coliziuni. Ele oricum se vedeau cu ochiul liber. Și acum o să încep să fac niște modificări ca să nu mai am aceste coliziuni. Bun, activez la loc clădirea. Vreau să fac și o o secțiune de asta înclinată. Le zic o secțiune liberă și pot să creez aici o izometrie cu nodul acesta. Nu, și puteți da pe culori, după mărci, deci se pot colora boarele. Asta le facem cu albastru. După mărci, puteți aplica direct pe model și actualizează toate planșele. Deci cu filtrul după marcă, să zicem tot ce-i Fi20, să facem cu albastru. Fi20, sau tot ce înseamnă marca 1, să fie cu o culoare. Ok, bine, a fost la nimeni tot albastru. Marca unui erau etrieri. Bun, și acum vreau să vă arăt cum corectez acest lucru. Deci pot să mă duc în desenul în care am armat una dintre grinzi, să zic aceasta.
Și o să creez o vedere în care mai trag de boare cu un diametru ca să am, să nu mai treacă una printre alta. Deci pot să iau în zona aceasta și să cobor cu 20 de centimetri. 0, cu 2 cm, 0,2 și le ridic și pe asta. Bine, în general nu, doar dacă am luat în calcul lucrul ăsta, că e alt braț de pârghie acum, dar ideea era să vedem pe 3D ce se întâmplă cu nodul. Trebuie să ridic un pic mai mult, dar oricum, cam asta era ideea, pe deasupra trece. Acum am metrieri ăștia care trebuie să-i mai elimin de pe not. Dar dacă vreau, dacă consider că sunt lucruri relevante, le modific, dacă nu, nu. Că metrierii așează-i pe unde au loc, doar nu streacă prin boare, ca așa am desenat eu. Dar gândiți-vă la altceva, dacă tot v-a plăcut asta, puteți să-i dați dirigintelui, clic dreapta, export PDF 3D. Da, dar culori știu și ei. Ce se cu culorile mai identifică și ei. Vedeți că îi spuneți. Am făcut cu albastru fi 20. Uite așa vin în notebook. Și asta descarcă și își pune pe telefon, pe tabletă. Dacă ați venit, da? Ar fi foarte bine noi să uităm la un șantier, să-i lămurește tabletă. Păi, dar ia 3D. Ideea este că eu vreau să ridic nivelul țării voastre, nu, nu să mă adaptez unui nivel jos. Deci îi mai educați pe constructori. Nu luați, ia-ți cum vreau, să te trageți mai de informații, plânești mai mult, nu ești așa strașnic, ce vorbești. Nu ești așa chiar și proiectantul, e trebuie să te bun. Ok, putem să schimbăm, uitați-vă, deci într-un PDF 3D vă reamintesc ca să știți ce potențial aveți. Puteți schimba secțiunile, să faceți secțiuni prin armare, astfel încât să eliberați cât aveți nevoie. Bine, aici deja o să merg. Aici se văd boare. Uitați-vă la ce o să aibă băieții, la poduri chiar e important. Să puteți discuta, iar asta o vede orice beneficiar. Bine, am orice. Acum, dacă nu are calculator, nu o vede, da. Dacă au calculator, ăsta e Adobe Reader-ul, care e gratuit, cu care se vizualizează documentele și puteți face... Arătați nodurile, să arată parte, însuși nodul din binare. Păi nu, eu export ce vreau din model. Fac 10 PDF-uri, cu noduri, cu grinzi, cu... Da. Este inclusiv un modul de cotat 3D. Care am folosit este o funcție care face lucrul acesta. Se numește grupă de montaj, în care se dă un număr. Ia să luăm barele până în zona aceasta. Păi nu, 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 că asta e carcasa. Bun, introduceți fereastra, selectați elemente pentru grupare, ok. Și ce e asta fereastră? Nu știu ce e. Astfel, n-am folosit funcția asta, dar știu cumva că ceruse un client și doar i-am zis de funcție și... Da, de-aia mă uit în help. Deci dacă nu știți să folosiți o funcție, pur și simplu apăsați pe F1 după ce ați apelat funcție. Și vă duce în help strict pe problema aceea. Da, da, și asta e. Da. Faceți cum? Și vă zice, cu butonul dreapta de mouse unde găsiți. Numele, deci specificați un nume sau un pe grupa de montaj, numărul așa. Apăsați stați pentru a finaliza gruparea armăturii. Mi se pare că e și la noi pe site, se numește grupe de montaj. Sau căutați în engleză și vă explicăm. Nu stau acum să explorez, nu știu ce e cu linia aia ce-mi cere. Dar există conceptul. Există. Da. Foarte important ca să poți să-ți așteptare programul, dacă se vinde în 30 de țări, au cam pus setări cerute de diferite țări. Ce obțin în Rusia se vinde de mult timp, dar voi nu faceți pe standard rusesc actual. Actual nu, da. Planez propunerea, nu-ți recomand la diametru 20.